Bună seara! Hai, Tudor! Ai emoții! Ai emoții! Cum să nu? Eu am avut un bunic bețiv și asta a afectat comportamentul mamei față de noi, pentru că ei era foarte frică ca acest viciu să nu se transmită din generație în generație. Și de aceea a fost foarte strictă cu băutura. Ei bine, frica ei s-a confirmat. Fratele meu avea 4 ani și a fost la prima lui împărtășanie. Și după ce s-a împărtășit, s-a mai dus odată la coadă. Consider că în viață sunt două tipuri de lucruri. Lucrurile care îți plac și lucrurile care nu-ți plac. Și în categoria asta de lucruri care nu-ți plac, intră epilatul în zona intimă. Eu, de exemplu, aveam 16 ani și o speranță că vrea cineva să mă vadă gol când am început. Și ideea mea genială a fost să folosesc o foarfecă. Și cu ocazia asta a fost și prima persoană care a vrut să mă vadă gol. E vorba de doctor. Și această doamnă doctor era prietenă cu mama. Așa că s-a oferit, în loc să mă duc până acolo să bat un drum pentru o consultație, să primească o poză. Eu eram timid și am refuzat. Și ea, timp de 20 de minute, a insistat să îi trimit poza aia. Iar eu, timp de 20 de minute, i-am răspuns: da, dă-mi tu prima. Mulțumesc foarte mult!